Orientarea casei joacă un rol crucial în eficiența energetică, influențând direct confortul termic, consumul de energie și costurile de întreținere. În România, unde clima este variată, o orientare optimă poate reduce semnificativ necesarul de încălzire iarna și de răcire vara. O casă orientată înspre partea de sud beneficiază de lumină și căldură naturală pe parcursul zilei, reducând consumul de energie pentru încălzire. Ferestrele mari pe această fațadă permit captarea maximă a soarelui în lunile reci, dar este important să fie protejate vara prin copertine, jaluzele exterioare sau plante agățătoare, care să blocheze razele directe. Fațada nordică, expusă minim la soare, ar trebui să aibă ferestre mai mici și izolație suplimentară pentru a minimiza pierderile de căldură. Aceasta este zona ideală pentru spații tehnice, depozite sau garaje, care necesită mai puțin încălzire. Fațadele estice și vestice au un rol complementar. Dimineața, soarele de pe partea estică oferă încălzire naturală, iar după amiaza, partea vestică poate deveni supra-solicitată termic, mai ales vara. Soluții precum storurile, pergolele sau geamurile cu protecție solară ajută la controlul temperaturii. În plus, vântul influențează eficiența energetică, mai ales în zonele expuse. O casă bine orientată va lua în considerare direcția predominantă a vântului, protejând fațadele critice și utilizând garduri vii sau bariere naturale pentru a reduce pierderile de căldură. Prin orientarea corectă a casei, combinată cu izolarea adecvată și utilizarea materialelor eficiente energetic, se poate obține un confort ridicat și facturi mai mici. Planificarea orientării casei în faza de proiectare este esențială pentru a profita de resursele naturale și pentru a construi o locuință sustenabilă și economică.